În aplicația AppSmart avem posibilitatea să generăm, semnăm și să vizualizăm anumite consimțăminte generate pentru pacienții noștri. Pentru a face acest lucru, vom începe mai întâi cu explorarea fișei pacientului. Eu am această programare adăugată pentru pacientul AppSmart Test. Iar în fișa pacientului putem observa butonul de consimțământ colorat cu roșu, semn că documentul nu a fost încă generat. Odată ce apăsăm pe el, avem posibilitatea să completăm anumite informații referitoare la pacient, la aparținătorul pacientului sau un reprezentant legal al pacientului. Vom rămâne momentan pe secțiunea pacientului, unde putem să adăugăm informații despre pacient, domiciliul său sau informații adiționale despre actul său de identitate. Apoi vom da click pe butonul Generează. În acest moment putem observa că butonul de consimțământ și-a schimbat culoarea în nuanța de galben, arătând că avem un acord generat, dar încă nesemnat. Pentru a-l semna, ne vom duce în secțiunea de link a consimțămintelor, configurate special pentru clientul nostru. Vom accesa secțiunea de consimțământul pacientului, vom regăsi consimțământul generat pentru pacientul nostru. Deschidem consimțământul. Aici putem observa formatul ales de client cu informațiile specifice, iar mai jos vom regăsi caseta pentru semnare. Pacientul va semna pe tableta pe care acest link este instalat și la final vom da click pe butonul Salvează. Consimțământul a fost salvat, suntem informați de către aplicație. Ne vom întoarce pe pagina principală a consimțămintelor pentru a merge în continuare cu fluxul de semnare pentru următorii pacienți. Și în momentul de față, dacă ne întoarcem pe programarea pacientului nostru, dăm click pe buton, putem observa documentul afișat într-un format de tip PDF, cu semnătura pacientului nostru și, desigur, nuanța butonului actualizată în culoarea aceasta de verde, lucru ce ne indică faptul că avem un consimțământ semnat de către pacient. De asemenea, avem posibilitatea să vizualizăm toate consimțămintele pacientului nostru din secțiunea de acorduri. Putem observa consimțămintele care au fost anulate sau, desigur, consimțământul nostru actual, pe care îl putem reafișa în formatul inițial sau avem posibilitatea să îl anulăm în cazul în care poate am generat în mod eronat consimțământul pentru acest pacient. Ne selectăm rândul și dăm click pe butonul de anulare. Vom introduce o justificare, consimțământ generat eronat, click pe anulează și în momentul de față vom relua fluxul de generare a consimțământului.